Următoarea problemă cu segment este de acest gen. La o fermă sunt de 4 ori mai puține gâște decât rațe. Rațe sunt cu 1020 mai multe decât gâște. Câte rațe sunt? Deci ne întreabă. Mereu problema se citește de 2-3 ori cel puțin, ca să înțelegeți bine ce ne întreabă. Deci încă o dată, la o fermă sunt de 4 ori mai puține gâște, deci gâște nu cunoaștem câte sunt. Știm că sunt de 4 ori mai puține decât rațe. Înseamnă că rațele sunt de 4 ori mai mult, nu? Logic. Și încă știm că rațe sunt cu 1020 mai multe decât gâște. Haideți să începem a scrie. Deci, gâște, rațe. Gâște nu știm cât, rațe nu știm cât. Deci, gâște nu știm cât, dar știm că sunt de 4 ori mai puține decât rațe. Și rațe nu știm cât, dar știm că sunt cu 1020 mai multe decât gâște. Sau putem să facem și așa. Gâște nu știm cât, rațe nu știm cât. Dacă gâște sunt de 4 ori mai puține, înseamnă că rațe sunt de 4 ori mai multe. Așa și putem să scriem. De 4 ori mai multe decât gâște. Și tot aici cu 1020 mai mult la fel decât gâște. Deci acum vedem că despre gâște nu cunoaștem nimic, da? Deci desenăm segmentul nostru pe care nu-l cunoaștem. Acestea sunt gâștele. Rațele desenăm acum. Rațele știm că sunt de 4 ori mai mult. Ce înseamnă de 4 ori? Înmulțim, da? Deci dacă gâște avem un segment înmulțim cu 4, deci de 4 ori mai mult. Deci înmulțim cu 4, va trebui să desenăm 4 segmente egale cu primul, da? Deci 1, 2, 3, 4. Deci astea sunt rațele noastre, care sunt de 4 ori mai multe decât gâștele. Bine, așa. Ce mai cunoaștem noi? Dacă gâștele ar fi fost egale, deci ar fi fost, iată, la același nivel, da? Același segment am fi avut, dacă ar fi fost egale. Însă noi știm că rațe sunt cu 1020 mai mult. Ce înseamnă cu? Înseamnă ce partea principală plus diferența. Deci cu înseamnă diferența dintre primul și al doilea. Deci iată aceasta constituie 1020. Deci rațe sunt, dacă ar fi fost egale încă o dată cu gâștele, am fi fost, iată, același segment. Iată așa am fi fost, da? Până aici. Dar știm că sunt cu 1020 mai multe. De exemplu, ca să înțelegeți prin cifre, este mai ușor. Dacă gâștele ar fi fost 2, rațele ar fi fost, da? Deci de 4 ori mai mult. Și ne-ar fi zis că sunt cu 6 mai mult, da? Deci, dacă ar fi fost rațele tot egal cu gâștele, ar fi avut tot 2. Dar noi știm că sunt cu 6 mai mult, adică în total sunt 8. Ok, să revenim la problema noastră. Deci, ce facem noi în acest caz? Observăm că 1020 este totalul la 3 segmente identice. Deci, ca să aflăm cât are un segment, dar observăm că la noi toate segmentele sunt identice, da? Deci, ca să aflăm un segment, ce facem? 1020 împărțim la 3, pentru că avem aici 3 segmente. Și aflăm diferența, da? Deci, 3, aici o să fie 9, 12, 4... și 0. Da? Deci 340 are un segment.
așa cu roșu. Deci 340 au fiecare. Pentru că ele sunt egale. Deci ce observăm noi? Că am aflat deja gâștele. Deci înseamnă că 340 sunt gâște. Și a doua operație, trebuie să aflăm rațele, pentru că în problemă ne întreabă câte rațe sunt. Ca să aflăm rațe, noi știm că rațele sunt de 4 ori mai mult. Deci 340 înmulțim cu 4. Așa. Și dacă o să faceți în coloniță, va fi în felul următor. 6 scriem 1 în minte. 3 și pe 0 coborăm. Deci vor fi 1360 de rațe. Putem să facem și o altă verificare. Dacă gâște sunt 340 și rațe cu 1020 mai mult, putem aduna 340 cu 1020 și trebuie să ne dea tot 1360. Haideți să vedem verificarea, da? 340 plus 1020 fac. Deci 1020 plus 340, 0, 6, 3, 1. Da? Deci vedem că ne-a dat același rezultat. Deci rațele sunt 1360 la număr. Deci iată care va fi schema. Deci trebuie să citim de cel puțin 2-3 ori ca să înțelegem care sunt condițiile problemei.